fără deci. Hai deodată! Nava e pregătită, spațiul ne așteaptă! De p***a mea, deci tu ai mâncat iaurtul ăla pe care l-am scăpat în depozit. Nu mă, cap de ceapă! Am primit ordin, plecăm cu nava în spațiu! Bine, Picard, du-te tare între stele, că tu oricum pari plecat de o vreme. Ai fix 2 minute să te prezinți la lift cu echipament cu tot. Mentu, echipamentul. Ce? Șșș. De ce, spanac pișat? Trebuie să mergem tot timpul unde zici tu. Nimă, mâine mergem să săpăm un șanț. Să fii gata în 2 minute cu echipament cu tot. Taci odată. Trebuie să ajungem la stația spațială nucleară ca să introducem un cod, să evităm al 5-lea război planetar. Taru, planetaru? Procedura cere să fim 2, că altfel mă duceam singur. Tu oricum ești inutil. Tilu, inutilu? Ce-ți ziceam? Ce mă? Eu-s vital pentru operațiunea Cosmosul. O să vezi numai cât o să te ajut. Așa cum m-ai ajutat când am schimbat becul. Dă-mi un scaun. Păi dacă nu te știi expresia, Water Beach fac să fac. Nimic, absolut nimic. Și vorbesc foarte serios. Osu, seriosu? Ai de la mea. Focă, vezi, focă, uite-te, focă, tu vezi. Ce mă, nu vezi că pilotez? Da, uite-te repede, tu vezi ce e acolo, uite-te, vezi. Ce? Versul, universul? Da, e peste tot. Spațiu peste tot, cu nava l-am trecut. Taci odată și nu mai tot umbla acolo în spate. Gâții mătii de ștecher cu ochi. Focă, am găsit niște sticle. Ține-te bine! Se apropie un câmp de asteroizi. Eu le beau. Pierdem din scuturi. Riciu, trevuriciu. Nu se încarcă laserele. Vine unul mare. Ai. Focă, pe spate. Focă, suntem atacați și tu dormi. Strâmpiferi. Când nava e în pericol și în jur e mizerie, mosi având în luptă, chemat de datorie. Laserul e dezactivat, pun în pupitru. L-am rezolvat. Meteoritele lor, hai de la mine, piajelor. Mătai plajă și mătai plajă. Chești, laser piramidal. Chești. You may take our lives, but you will never take our freedom. Focă, trezește-te. Mai desenat pe față? Ce? Nimic, unde suntem? În stația spațială nucleară. Dar stai liniștit, am băgat codul și totul e rezolvat. Să vezi câte s-au întâmplat. Câte? Deci, fără deci. Bun, stația era toată p***ită de la meteorit, dar am reparat-o. Era stricat generatorul, dar am luat din navă și l-am reparat. Era p***it panoul de comandă, dar am luat din navă și l-am reparat. Erau prăjite circuitele, dar am luat din navă și le-am reparat. Era dusă tabla de pe transmițător, dar am luat din navă și am reparat. Și din navă a mai rămas ceva. Dar cum? Dar de ce? Gândește-te! Păi, dacă nu avem navă, cu ce p***a ne întoarcem? Exact! Nosu, beșinosu! Mai desenat pe față? Ce?